aduceți cartea legii, aduceți-o înapoi în casa lui cea sfântă, aduceți-o cu voi. E timpul să ne întoarcem din căile pustii la Dumnezeu vieții, la harul lui să aceasta veni să ne smerim. Căutăm pe Domnul, e sigur că am greșit, tot ce e scris în carte, noi nu am împlinit. Să ne sfințim viața și să ne pocăim, și toți din clipa aceasta veni să ne smerim. Aduce slova vieții, să o citim cu drag, căci iarăți dă putere viața de privia. Ea te ridică zilnic pe culmări de har, te schimbă și te spală și-ți dă harul. Oh,
Cel prea înalt să vă binecuvinteze tinerilor cu binecuvântările pe care El știe că sunt cele mai potrivite pentru voi și pentru noi, cei care am cântat împreună cu ei, care am ascultat, să ne facă ca să cugetăm și să medităm asupra versurilor, asupra cuvintelor care au fost în această cântare, în special refrenul unde spunea căutați cartea legii. Unul din împărați ai lui Israel, când a găsit cartea legii, spune că și-a rupt hainele și pentru că parcă nu credea că exista o carte a legii în care se găsească mărețe lucruri sau cerințele celui prea înalt, a tot puternicului. Și s-a înfricoșat când a găsit cartea legii. Binecuvântat să fie Domnul, înseamnă că în cartea aceasta există viață dacă îi dăm prioritate în viața noastră și dacă o lăsăm să stea acolo unde o pune cel prea înalt. Binecuvântat să fie numele Lui. Textul pe care îl avem în această zi de sabat, în această zi de odihnă, așa după porunca celui prea înalt, în care n-am venit de bună voie, n-am venit că am fost obligați, am venit ca să stăm în prezența Domnului. Am venit ca să ne întâlnim cu El. Am venit ca să auzim ce ne mai spune prin cuvânt. Am venit ca să vedem ce mai vorbește, care este viața mea, cum mă relaționez eu cu cuvântul Lui. Și în această zi cuvântul ne va vorbi din cartea lui Iov, capitolul 2. Încă o dată repet titlul pe care noi îl avem în această zi. Mesajul acestei învățături este în felul următor. Rămâi neclintit în neprihănire. Doamne ajută-ne! Aș vrea mai întâi de toate să privim la acest text, la acest om cu care Tatăl nostru Ceresc se laudă nu numai în fața universului sau a celor de pe pământ, ci se laudă chiar și în fața marelui adversar, Satan, diavolul, cu corectitudinea, cu desăvârșirea, cu neprihănirea pe care o deținea omul Iov, binecuvântat să fie Tatăl nostru Ceresc. Și în această zi aș vrea ca fiecare să ne punem întrebare. Cum se va lăuda Tatăl nostru Ceresc cu mine, cu tine și cu toți alții? Care ar fi poziția mea atunci când El m-ar aduce pe poziția lui Iov, atunci când stă în această convorbire cu Satana? Aș dori ca Bunul Dumnezeu în această zi să lase un duh de călăuzire, un duh de lumină, un duh de pace, de liniște peste sufletele noastre și să intrăm, spiritual vorbind, în viața lui Iov, în frica pe care Iov o a avut față de cartea legii, cea care îi spunea ce să facă și ce să nu facă. Cea care îl învăța ce este bine și ce nu este bine, cea care îi învăța alege binele sau răul, viața sau moartea. Versetele pe care noi le avem în această zi este versetul 9, 10 și 11. Spune că versetul 8, Iov a luat un ciob ca să scarpine și a șezut pe cenușă și nevastă sa i-a zis, tu rămâi neclintit în neprihănirea ta, bleastă-mă pe Dumnezeu și mori. Dar Iov i-a răspuns, vorbești ca o femeie nebună, ce primim de la Domnul binele și să nu primim și răul?
Și în toate acestea Iov n-a păcătuit deloc cu buzele lui. Dragilor, în această zi aș putea să găsesc în vremurile în care trăim un subiect în care să prezentăm vremurile sau circumstanțele prin care noi trăim acum, situația în care ne găsim, destul de dramatică în lumea aceasta, și oarecum să ne trezim emoțional, să simțim cu cei din Ucraina, cu cei din Rusia, să gândim ca ei, să mergem cu mintea în problemele prin care trec ei, dar n-aș dori să mă folosesc de această veste, de aceste întâmplări, pentru că cu siguranță și aceasta ar trebui vorbite despre ele, dar sunt multe altele din Scriptură pe care noi ar trebui să le facem înainte ca să ajungem la situațiile prin care trec unele țări și unele popoare. Aș vrea să vă asigur că nu-i nimic la voia întâmplării. Spune cuvântul Tatălui Ceresc că nimic ce se face sub soare nu se face fără știrea Lui, mărire Domnului. Și dacă un popor trebuie să treacă printr-o situație respectivă, înseamnă că el știe de ce. Poporul acela și cu poporul și cu restul popoarelor care văd și privesc la unele lucruri, ar trebui să ia seama la cuvântul care s-a citit în această dimineață. Și vreau să-l mai recitesc și eu, Isaia, capitolul 55. Aș vrea ca în această dimineață să luăm aminte la aceste minunate cuvinte. Pentru că neprihănitul acesta, Iov, nu era la voia întâmplării numit neprihănit, era omul care se temea de Dumnezeu și făcea voia Lui. Zice cuvântul în Isaia, în capitolul 55, voi toți cei însetați, veniți la ape, chiar și cei ce n-are bani, veniți și cumpărați bucate, veniți și cumpărați vin și lapte, fără bani și fără plată, zice Domnul. Și cuvântul Domnului răsună și astăzi, și în Ucraina, și în România, și în Italia, și peste tot pământul. Zice, veniți la ape, voi toți încetați. Și voi toți cei însetați. Și marea problemă în care lumea întreagă trece prin aceste lucruri, pentru că oamenii nu mai sunt însetați după adevărul lui Dumnezeu, nu mai sunt înfometați după dreptatea lui Dumnezeu și nu mai simt această sete și această foame după dreptatea și după cuvântul lui Dumnezeu, după cartea legii a lui Dumnezeu. Și atunci ne întrebăm, de ce vine Dumnezeu cu pedeapsa? Și atunci ne întrebăm, de ce vin încercările peste familii, de ce vin încercările peste lumea întreagă? Sigur că cineva mi-ar putea pune întrebare, uite, vezi frate, Iov a fost neprihănit, a fost numit corect, drept înaintea lui Dumnezeu și totuși a venit necazul peste el. De ce? Sunt două lucruri puțin diferite. Una este ca să plătești păcatul, una este ca să treci prin situații de război, prin situații de prigoană, prin situații de necaz, din pricină că tu nu te-ai întors la cartea legii a lui Dumnezeu, și alta este ca să fii lăsat într-o clipă de încercare, așa cum a fost Iov, pentru neprihănirea ta, ca Dumnezeu să-și arate slava și să se laude cu tine, că tu ai fost și ai rămas neclintit. Doamne, ajută-ne! Ajută-ne și întărește-ne în momente de acestea. Însă, necazurile și problemele și războaiele și cutremurile și toate lucrurile care vin peste fața pământului sunt din cauza că oamenii nu mai simt această dorință de a căuta cartea legii, de a căuta pe Cel care este sfânt, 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 binecuvântat să fie numele Lui, de a-i face voia Lui, de a ne întoarce cu toții în plâns, în suferință, în necaz, cu sinceritate, să se întoarcă
tot pământul și toată lumea să-i dea slavă, cinste și să-l recunoască. Dar ce credeți că fac oamenii? Vor oamenii să se pocăiască? Vrea un popor să se zmerească? Nici de cum. Își iau oamenii bagajele, așa cum am face și noi și cum am face și alte popoare, și caută adăpost, și caută scăpare, că de fapt e prevăzut în Scriptură. Și vine un val și oamenii tot nu s-o pocăiesc. Și vine un alt val și oamenii tot nu se pocăiesc. Și Dumnezeu e constrâns să ia atitudini radicale în dreptul celor care de fapt nu vor să asculte de cuvânt. Astăzi aș dori, fraților și surorilor, să avem în mintea noastră, în fața noastră, să avem imaginea acestui om, acestui om neprihănit, om cu calități de sus, prin care și tu și eu aș putea să fiu un exemplu ca el. Pentru că spune că Iov era un om care, pentru cel sărac, era sprijin, nu? Amin? Pentru cel care ducea lipsă de hrană, nu? Era un adăpost, adică era la dispoziție ca să-l hrănească. Pentru cel care îi lipsea îmbrăcămintea, Iov era acolo ca să-l sprijine. Poți să faci și tu lucrul ăsta? Poți. Poți să dai și tu hrană la cel sărac sau cel lipsit? Poți. Poți să dai sprijin celui care vezi că nu are? Poți. Vedeți? Sunt lucruri cu care noi am putea să ne cântărim cu Iov. Am putea să spunem, dacă eu v-am putut și eu pot face. Nu am scuze că Dumnezeu m-a binecuvântat cu sănătate, m-a binecuvântat material, m-a binecuvântat cu orice lucru de pe pământul acesta. Și de ce să nu pot să fac eu lucrurile pe care le-a făcut Iov? Le putem face, da sau nu? Binecuvântat să fie numele Domnului. Deci, putem să ne cântărim în unele lucruri cu Iov. Cu atât mai mult cât am putea să luăm imaginea acestui om care spune că a fost neprihănit. Și termenul ăsta de neprihănit, ca să facem o clarificare, am putea să spunem că înseamnă a fi drept, curat, fără păcat. Mai adăugați și voi altele. Un om moral, un om spiritual, un om cu calități divine, binecuvântat să fie numele Lui. Adică un om pe placul lui Dumnezeu sau un om care trăiește după cuvântul Lui. Un om cu toate calitățile. Domnul să te binecuvinteze. Mai mult ca atât, spune că în versetul 1, din capitolul 1, spune că era în țara Uz un om care se numea Iov. Și omul acesta zice că era fără prihană, curat la suflet și se temea de Dumnezeu și se abătea de la rău. Versetul 1, capitolul 1 din Iov, frate Darius. Iubiții mei, câteva din aceste calități pe care începutul cărții îl descriu pe acest om, spune că era curat la suflet, era fără prihană, se temea de Dumnezeu, adică de Cel Preaînalt, și se abătea de la rău. Adică omul ăsta nu avea nimic de a face cu cei răi. Nu avea legătură, nicio legătură cu cei care se duceau să verse sânge, cu cei care se duceau pe calea celui rău, pe celor răi. Omul ăsta cunoștea cuvântul lui Dumnezeu, trăia principiile lui Dumnezeu și de aceea era numit om fără prihană. Pentru că avea în mintea lui și în inima lui, avea această carte a legii lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie el. Avea principiile lui Dumnezeu bine întemeiate în mintea lui. Și Dumnezeu, în continuare, spune cuvântul,
zice în felul următor. Zice că fiii lui Dumnezeu într-o zi s-au înfățișat înaintea Domnului. Și a venit și Satana în mijlocul lor. Și Domnul a zis Satanei, de unde vii? Și Satana a răspuns, de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Fiți foarte atenți la versetul 8. Și Domnul a zis Satanei, ai văzut? Pe robul meu Iov nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană, curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Ăsta era omul cu care se lăuda Dumnezeu. Cum se laude Dumnezeu cu tine? Sau cum se laude Dumnezeu cu mine în această zi? Care sunt calitățile pe care Dumnezeu le vede în mine în această dimineață? Ca să fac o afirmație ca cea făcută în dreptul lui Iov. Pare că cartea lui Iov pare o poveste. De multe ori când am citit prin ea, nu reușeam să înțeleg performanța spirituală, morală pe care a atins-o omul acesta Iov. Și la care cel prea înalt să vină în fața Satanei și să zică, acolo unde era probabil o conferință între fiii celui prea înalt, și zice că era și Satana pe acolo. Și să se laude cu performanța credinței lui Iov. Și n-am reușit aproape niciodată să înțeleg cum a reușit Iov în toate acestea să atingă acest nivel așa de înalt al neprihănirii pe care o cere Dumnezeu și cu care Dumnezeu vine înaintea lui Satana și zice, ai văzut? Pe robul meu Iov, ăla care citește Scriptura, ăla care cunoaște Scriptura, ăla care ajută pe săraci, ăla care face bine, ăla care nu se duce pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ăla care găsește plăcerea întotdeauna în legea Domnului. L-ai văzut? Păi el, da, l-am văzut. Și care e problema cu el? Uite că nu este nimeni ca el pe pământ. Păi, sigur că versetele în continuare spune în conversația pe care o avea Domnul și cu Satana, spune că zice sigur că are toate motivele să fie neprihănit, are toate motivele ca să fie om binecuvântat, adică om curat, drept în toate lucrurile, pentru că tu îl binecuvintezi. Tu îi dai lui pâinea ca prin somn, îi dai tot ce are nevoie, îi dai bani, îi dai averi, îi dai turme de oi, îi dai cămile, îi dai fii, îi dai ogoare, îi dai de toate din belșug. Și omul ăsta are din belșug și sigur că se cuvine să binecuvinteze numele tău și să slujească. Cine n-ar face așa dacă tu ai umplea hambarele cu aceste binecuvântări? Și vă spun că mulți oameni în vremurile noastre, mulți ar face așa ceva atunci când ar vedea că lucrurile îi merg bine, poate că numai din pricina averilor sau comorilor pământești, poate că oarecum formal al slujii lui Dumnezeu. Sau s-ar apropia, să spunem așa, de dreptatea lui Dumnezeu. În schimb, în ceea ce vedem în cartea aceasta, vedem că Iov slujește cu totul pentru o altă cauză. Nu pentru că Dumnezeu îl binecuvintează, nu pentru că Dumnezeu îi dă de toate și îi merg lucrurile ok, nu. Omul ăsta știe ceva mai mult. Omul ăsta privește dincolo de lucrurile care se duc într-o clipă, de lucrurile materiale. Omul privește de dincolo, la sufletul lui, la relația lui cu Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele lui. Și îi slujește lui Dumnezeu pentru că îl iubește și îl recunoaște ca creator. Îl recunoaște ca tot puternic, îl recunoaște ca tot știutor în toate. Și recunoaște că toate lucrurile îi se cuvin lui, binecuvântat să fie numele lui. Și de aceea îi slujește Iov lui Dumnezeu și iubește dreptatea și iubește corectitudinea. Pentru că îl cunoaște. Și astăzi Dumnezeu mă îndeamnă și pe mine și pe tine ca să mai facem un pas înainte spre El.
așa cum a făcut Iov. Să ne apropiem să-L cunoaștem mai mult pe Domnul. Amin? Să ne apropiem să cunoaștem mai mult bogăția Lui, măreția Lui, pretenția Lui, cerințele Lui. Cine este El? Calitățile Lui. De multe ori poate că și noi zicem, Dumnezeu m-a binecuvântat și nu duc lipsă de nimic. M-a binecuvântat cu muncă, m-a binecuvântat cu familie, m-a binecuvântat în multe lucruri. Dar să se atingă puțin Dumnezeu de lucrurile noastre. Cum ne-am comportat în momentul în care am vedea că totul se duce de sub noi, totul se sfărâmă și pierdem, cu toate că am ținea și le-am legat cu 10 lanțuri, dacă am putea, de unele lucruri și vedem că totuși se duc. Cum am reacționat în momentul de față? Sigur că stăpânitorul veacului acestuia, numit Satan diavolul, el știe că are puțină vreme în lumea aceasta și în puțina lui vreme încearcă cu orice preț și prin orice metodă ca să ne atragă, să ne atragă spre lucrurile care, de fapt, ar putea oarecum să ne aducă pierzarea sau moartea sau să ne aducă amăgirea. În schimb Iov, în momentul încercării, Iov nu face absolut nimic decât să încrede în bunul Dumnezeu. Îi se duc averile, îi se duc turmele, îi se duc boii, familia și toate lucrurile acestea le pierde și rămâne probabil el și cu soția lui. Și sigur că avem un verset aici, versetul 21, frate Darius, dacă vrei să mi-l pui. Dar zice în felul următor, versetul 20, te rog. Atunci Iov s-a sculat și a sfâșiat mătaua și a uns trupul, apoi aruncându-se la pământ, s-a închinat și a zis, gol am ieșit din pântecele mamei mele și gol mă voi întoarce în sânul pământului. Domnul a dat, Domnul a luat, binecuvântat să fie în numele Domnului, aleluia! În toate acestea Iov n-a păcătuit deloc, n-a vorbit nimic necuvincios împotriva lui Dumnezeu, binecuvântat să fie El. Unii oameni chiar auzi de multe ori, zice, mă, parcă-s blestemate unele lucruri, că toate una după alta vin. Poate că ia foc casa, poate că face accident cu mașina, poate că îi se strică nu știu ce, poate că cade și își rupe în picior, poate că dă cu capul și se lovește. Băi, zice, se întâmplă ceva, zice, parcă atunci când vin în șir una după alta. Gândiți-vă la omul ăsta neprihănit, că aceeași metodă este folosită, aceeași metodă ca toate încercările acestea să vină una după alta, ca să-l doboare la pământ și să canceleze, dacă vreți, neprihănirea pe care omul ăsta o avea. În schimb, în rațiunea lui, el știe un singur lucru, că dacă au avut 7.000 de oi sau dacă au avut turme, dacă au avut belșug, înseamnă că Domnul i l-a dat, binecuvântat să fie numele lui. Și nu s-a pus încredere în ele. Dacă au avut familie, dacă au avut copii, dacă au fost binecuvântat în toate, el zice că toate de la Domnul le-a primit. Și dacă Domnul le-a dat, Domnul le-a retras și le-a luat înapoi. Dar în toate acestea zice, numele Domnului să fie binecuvântat. Doamne, dă-ne și nouă putere, fraților. Dă-ne și nouă putere în micile noastre încercări prin care noi trecem să spunem și noi la fel. Doamne, dacă Tu ai hotărât lucrul ăsta, să mi-l retragi pentru o vreme sau cum ai hotărât Tu, numele Tău să fie binecuvântat. Că dacă l-am avut, înseamnă că de la Tine l-am avut. Sau noi credem că suntem așa de deștepți și așa de pricepuți
și așa de intelectuali, dacă vreți, și așa de puternici, că putem noi să avem multe din lucrurile pe care le avem. Nu, fraților. Nu. Așa o hotărât Domnul, ca să fii binecuvântat până aici. Și poate că din când în când Dumnezeu își mai retrage câteodată ca să te pune la încercare, să-ți vadă credința. Ajută-ne, Doamne, și pe noi, că mică ne este credința. Ajută-ne să spunem și noi ca robul tău, Domnul a dat și Domnul a luat. Și cineva mi-a zis, măi, e greu, frate, știu că e greu. Știu că e greu. Atunci când suntem legați de unele lucruri, e greu. E greu. Dar în toate binecuvântat să fie numele Lui, că El știe mai bine ca noi. De ce și pentru ce. El să fie lăudat în toate. Așa au zis Iov. Domnul a dat și Domnul a luat și numele Lui să fie lăudat. Și omul ăsta, în toate zice că nu a păcătuit nimic și a rămas înaintea lui Dumnezeu cel mai neprihănit om de pe fața pământului. Și satana caută metode acum, a doua. Păi, bine, bine. Bine, bine, l-ai binecuvântat. Bun, i-ai luat. Și el încă continuă să citească în cartea legii, continuă să slujească, continuă să păzească cuvântul tău, continuă să fie un om corect, un om drept, un om zmerit, un om fără prihană. Cum vreți să-l mai caracterizăm? Toate aceste calități, el încă continuă să slujească cu toate că l-ai lăsat fără nimic. Întrebarea mea este în această zi, cum ne-am comportat noi? Dacă am rămânea ca și omul ăsta, ca și Iov. Mă gândesc adeseori la oamenii din Ucraina, ca să nu zic și alte țări. Bun, că putem să spunem și din Irak, și din Siria, și peste tot sunt războaie. Dar mă gândesc acum la oamenii ăștia care sunt lângă noi și avem oarecum raporturi mai apropiate, să spunem așa. Vine vremea când trebuie să-și lase oamenii case, să-și lase gospodării ce au, și au luat bagajele și pleacă. Și de-ar fi cerut Domnul cu o lună înainte să facă lucrul ăsta, lăsați totul și plecați, credeți că oamenii ăștia ar fi făcut? Sau noi am face lucrul ăsta dacă ne-ar cere Domnul, lăsați aici și părăsiți și plecați? Nu, fraților, suntem așa de legați de lucrurile astea și cred că ne-am întrebat de ce, cum, am căutat toate mijloacele numai să nu facem la ceea ce am fost chemați. Spunea un frate săptămâna trecută că, într-adevăr, au găzduit ceva familii de prin Ucraina și pare că momentul în care era la el, au primit ceva telefon, ceva video, cum de fapt una dintre, sau casa unde locuiau ei, erau doborâtă la pământ. Și na, plângeau oamenii și erau disperați. Vă dați seama, omul lucră o viață și tu pleci, fugi de război și dintr-o dată primezi vestea ca și Iov, nu? Uite, casa ta nu mai este, copiii tăi au murit, averile tale, turmele tale, nu mai ai nimic, e tot făcut una cu pământul. Și îți dai seama că e dureros. Neprihănirea pe care o avea omul ăsta, Iov, ne-a fost lăsată scrisă în Sfânta Scriptură ca noi să învățăm ceva de aici. Că dacă în această dimineață noi doar o facem o povestire și vom vorbi doar despre întâmplarea lui, vom vorbi doar despre neprihănirea lui, vom vorbi despre sfințenie, despre perfecțiunea lui și nu vom lua atitudini în viața noastră de astăzi înainte pentru unele lucruri, este în zadar. Dumnezeu vrea ca prin aceste învățături, vrea să încercăm să înțelegem că toate lucrurile acestea sunt trecătoare. Dacă le deținem de la El, le deținem pentru o vreme. Și dacă este să le pierdem, să le pierdem. Asta este. Ceea ce e important, să ne adâncim privirile mai mult spre El, să-L cunoaștem, să vedem cu adevărat cine este El, ce vrea El de la fiii oamenilor, veniți la ape, toți cei însetați. Mai sunt oameni însetați
după cuvânt, după adevăr? Omenirea de pe întreg pământul este înfometată pentru dreptatea lui Dumnezeu? Să le citești oamenilor din Cartea Legii și să le citești despre poruncile lui Dumnezeu, despre legile, despre rânduielile Lui. Și zice Dumnezeu prin cuvânt, întoarceți-vă, fii oamenilor, la mine și vă voi binecuvânta. Dar unii zice, căutați cărările, spune în Ieremia, zice, căutați cărările cele vechi, dar unii din ei zice, Doamne, nu vrem să știm de ele, nici nu vrem să știm de cărările ale vechi. Căutați-le, spune Dumnezeu, și vă voi binecuvânta, dar ei zic, nu vrem să știm de ele. Și atunci ne mirăm, de ce vin necazuri. Spune în continuare cuvântul Domnului, capitolul 2, că fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului și au venit și Satan în mijlocul lor și s-au înfățișat înaintea Domnului. Acum, aici aș vrea să fac o paranteză. În vechile scrieri, în special în cartea lui Iov, găsim această formă de conferință între Dumnezeu și Satan, adică unde oarecum stau la conversație pentru unele lucruri. Ceea ce nu găsim în cartea sau în scrierea Noului Testament, nu găsim o astfel de conversație între diavol și Dumnezeu. Pentru că spune Apocalipsa, capitolul 12, și dacă vreți să deschideți cu mine, spune Apocalipsa în capitolul 12, începând de la versetul 7, spune că în cer s-a făcut un război și Mihail și îngerul lui s-au luptat cu Balaurul și Balaurul cu îngerul lui s-au luptat și ei. Dar n-au putut birui și locul lor nu li s-a mai găsit în cer. Și Balaurul cel mare, șarpele cel vechi, numit diavolul și Satana, acela care înșeală întreaga lume, a fost aruncat pe pământ. Și împreună cu el au fost aruncați și îngerii lui. Și am auzit în cer un glas tare care zicea, acum a venit mântuirea, puterea, împărăția Dumnezeului nostru și stăpânirea Hristosului lui. Pentru că pârâșul fraților noștri, care zi și noapte îi pârea înaintea lui Dumnezeu, a fost aruncat jos. Și ei au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirii lor. Și nu și-au iubit viața chiar până la moarte. De aceea bucurați-vă ceruri și voi care locuiți în ceruri, vai de voi pământ și mare, căci diavolul s-a pogorât la voi, cuprins de o mare mânie, fiindcă știe că are puțină vreme. Amin. În momentul când, în planul de mântuire a lui Dumnezeu pentru omenire, vine ziua când hotărăște Dumnezeu ca să-L trimită pe cel neprihănit și Iov, dacă vreți, este asemănat. Iov este asemănat cu Fiul Celui Preanalt, fără păcat, fără prihană, drept, corect în toate și chiar până la moarte, de-o fost zice că El n-a păcătuit nimic. Și Iov este asemănat cu Fiul Celui Preanalt, adică cu Mesia, cu Cel care era neprihănit, drept, sfânt în toate, binecuvântat să fie numele Lui. Și momentul când hotărăște planul de mântuire și de răscumpărare a omenirii, spune că în cer s-a făcut un război. Și diavolul care stătea la povești, și diavolul care mergea și pâra pe frații noștri, chiar și împotriva lui Iov, el a adus o pâră, o vin ca să pârească pe Iov. Păi sigur că da, tu poți să-l binecuvintezi și el de aia doar că îi drept și corect, pentru că tu îi dai tot ce îi trebuie. Că el spune cuvântul că și diavolul umbla de la cutreierarea pământului, ce să facă? Păi să găsească acolo unde sfinții, să le găsească probleme și să meargă să-i pârască înaintea lui Dumnezeu, așa cum găsim și iar în Zaharia. Când diavolul s-a dus să-l pârască pe Iosua, nu? Că era îmbrăcat cu haine murdare. Dar mulțumim lui Dumnezeu că în dragostea lui cea mare,
Și în planul de răscumpărare a omenirii, El a trimis pe Cel Sfânt, drept și neprihănit, care prin moartea Lui și învierea Lui a biruit asupra vrăjmașului diavolului, asupra celui care aducea pâră împotriva copiilor lui Dumnezeu, înaintea lui Dumnezeu. Și momentul biruinței, puterea pe care El o avea în cer, i s-a terminat. Misiunea pe care El o avea înaintea lui Dumnezeu și cu care venea înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu nici nu mai stă la discuții cu El. Dumnezeu nu mai acceptă pâră pe care El o ia și o duce de la adunare sau de la frați. Nu! Pentru că Dumnezeu știe că ne-a răscumpărat prin jertfa Fiului și prin sângele Lui. Noi am fost iertați de păcatele noastre și zice că acum avem la Tatăl un mijlocitor dacă cineva greșește. Dacă cineva cade, știe că avem la Tatăl un mijlocitor. Pe Cel care a murit și care a înviat și care împreună cu El ne-a dat și nouă dreptul să înviem din păcatul morții în care eram. Binecuvântat să fie numele Lui. Și iată că, cum spune Apocalipsa, zice, s-a făcut un război mare în cer. Și diavolul a fost aruncat pe pământ. Și la ora actuală zice că El știe că are puțină vreme. De aceea încearcă cu răsputeri, din răsputeri, ca să aibă câștig de cauze împotriva celor aleși și să ducă război aici pe pământul acesta. În schimb, ceea ce găsim în cartea lui Iov, găsim exact o discuție la nivel înalt între Dumnezeu sau fiii lui Dumnezeu, îngerii lui Dumnezeu și diavolul cu colaboratorii săi, unde stau la discuții și unde diavolul cere viața lui Iov. Unde diavolul îl cere în cernere, dacă vreți, familia lui Iov sau pe Iov, omul neprihănit. Și Dumnezeu, știind că are la dispoziție un om în care nu există păcat, zice, uite, Satan, ți-l dau pe mână, ceea ce tu crezi că poți să-i faci, fă-i, numai de viața lui să nu te atingi. Aș vrea să vedem câteva lucruri aici, sau să facem câteva întrebări. Diavolul chiar ar putea să se atingă de viața noastră? Are putere asupra vieții noastre? Are. Boalele și problemele sau durerile și suferințele care vin peste omenire au vreo legătură cu diavolul, cu Satan, diavolul, lucrurile prin care noi trecem aici pe pământ? Zic-vă, frate Vasile, că bine zici. Aș dori să deschideți cu mine la Luca, la capitolul 13. Unde, într-o întâmplare, spune în felul următor, capitolul 13, începând de la versetul 10, dacă vreți. Iisus învăța pe norod în sinagogă în ziua sabatului, așa cum suntem noi adunați astăzi aici, în ziua de sâmbătă sau ziua sabatului. Și acolo era o femeie stăpânită de 18 ani, de un duh de neputință. Era gârbovă și nu putea nici de cum să-și îndrepte spatele. Acum cineva mi-ar putea zice, băi, dar duhul ăsta de neputință, cum poți tu să spui că Satan are rol în toată această acțiune? Că poate că Dumnezeu a îngăduit astfel de lucruri sau Dumnezeu a trimis duhul ăsta de neputință. Însă, când a văzut-o, Iisus a chemat-o și i-a zis, femeie, ești dezlegată de neputința ta. Și-a atins mâinile peste ea și îndeată s-a îndreptat și slăvea pe Dumnezeu. Dar fruntașul sinagogii, mâniat că Iisus a săvârșit vindecarea aceasta în ziua sabatului, a luat cuvântul și a zis norodului, sunt 6 zile în care trebuie să lucreze omul. Veniți dar în aceste zile ca să vindecați și nu în ziua sabatului. Versetul 15, o, fățarnicilor, i-a răspuns Domnul, oare în ziua sabatului nu-și dezleagă fiecare din voi boul sau măgarul de la iezle și îl duce la apă? Dar femeia aceasta, care este o fiică
care este o fiică a lui Avraam și pe care Satana o ținea legată de 18 ani. Nu trebuia oare să fie dezlegată de legătura aceasta în ziua sabatului? Pe când vorbea el, astfel toți potrivnicii lui au rămas rușinați și norodul se bucura de toate lucrurile minunate pe care le făcea el. Binecuvântat să fie numele lui. Vedeți, iubiții mei, duhul ăsta de neputință peste această femeie era opera sau mișcarea diavolului, prin care el zice că de 18 ani o ținea roabă al acelui duh de neputință. 18 ani! De aceea, multe din bolile care sunt peste fiii oamenilor sunt legături ale Satanei. Satana operează în vremurile acestea și armele cu care el, de care el se folosește sau metoda ca să acționeze asupra fiii oamenilor, care este? Să facă rău și zice, dă-mi-l pe Iov, auzi, dă-mi-l pe Iov pe mâna mea și am să-ți arăt eu că o să te blesteme. Bun, și ce să-i faci? Păi acum nu mai are averi, nu mai are familie, nu mai are copii, eu pierdut totul, ce vrei să-i mai faci? Și tot mă binecuvintează. Uite, dă-mi-l pe mine, pe mâna. El, conștient, Satana, s-au convins de fapt că dacă el va da pe Iov, pe mâna lui și îl va bate asupra lui tot felul de boli, era convins că va blestema pe Dumnezeu și în sfârșit arată Satana, uite, vezi că ai căzut, vezi că ai pierdut, vezi că nu se poate ca oamenii să fie neprihăniți, nu se poate ca oamenii să rămână drept, să rămână statornici. Și Dumnezeu spune, vezi că se poate, vezi că se poate, că eu am trimis în lume, sau voi trimite în lume pe singurul său meu fiu, cel care va da viață și oamenii vor fi socotiți neprihăniți prin credință și oamenii vor căuta să facă adevărul. Vezi, Satana, că nu-i cum spui tu, că nu degeaba îl voi trimite eu pe fiul meu în lume. Îl voi trimite ca să întărească lucrarea mea, ca oamenii să creadă, ca oamenii să pocăiască, să rămână statornici, fermi în cuvânt și în adevăr. Și oamenii să nu se clatine și asta a vrut Dumnezeu să-i arate diavolului. Că uite, nu-i cum crezi tu, însă el convins că odată când i-l-a dat pe mână și Dumnezeu îi spune, zice, poți să-i faci ce dorești tu, dar de viața lui să nu te atingi. Odată când i-l-a dat pe mână cu tot felul de neputință, de boli, de chinuri, omul ăsta va blestema pe Dumnezeu. Și avem aici o afirmație, o slăbiciune a soției, aici n-aș vrea să apăs prea tare pe surori, pe slăbiciunea surorilor, pentru că noi toți la oaltă una suntem, nu? Soț și soție, dar pare că o slăbiciune a soției lui Iov, zice, văzându-l în suferință, zice, blastă-mă pe Dumnezeu și sigur că dacă vei blestema, vei mori și vei scăpa de această durere. Trecem peste aceasta. Domnul să nu ține în seamă nici răspunsul soției sale. Și mergem în continuare să vedem care a fost reacția lui Iov. Adică cuvântul spune în versetul 7, și Satana a plecat dinaintea Domnului și a lovit după aceea pe Iov cu o bubărea din talpa piciorului până în creștetul capului. Și Iov a luat un ciob să se scarpine și a șezut în cenușă. Acum, imaginați-vă și voi care ați avut varicelă, să zicem așa, nu? Mai les copiii ăștia când au varicelă sau unele boli, știi, că ai tendința numai tot să te scarpeni și... Acum nu știu ce bubă o fi venit peste Iov, dar ca să stai tu în cenușă, să-ți iei un ciop, să te scarpini, să-ți privești rănile, cu siguranță dureri destul de groaznice care au venit peste el. Însă, vedem că bunătatea lui Dumnezeu este mai mare sau iubirea de Dumnezeu depășește toate aceste suferințe. Deci Dumnezeu i-a dat putere prin faptul că el era credincios drept ca să treacă mai departe, să privească mai departe.
Să nu simtă acele dureri, să treacă peste ele, să le biruiască. Și să rămână încrezător chiar în momentul când i-a fost cerut ca să blasteme pe Dumnezeu. Și spune Iov în capitolul, în versetul 10, dragă, zice, vorbești ca o nebună, cum am adăugat eu de la mine, dragă, dar nu scrie așa. Vorbești ca o femeie nebună. Primim de la Dumnezeu binele și să nu primim și răul? De câte ori ne-am întristat, iubiții mei, în viața noastră, când s-au întâmplat unele lucruri care n-au mers cum am vrut noi. Și în mintea noastră, cine știe câte lucruri am zis? Cine știe câte contestații am făcut și câte adrese le-am adus? În schimb, neprihănitul om cu care se laudă, în special, vreau să citesc cartea lui Iacov, dacă vreți, câteva versete, ca să avem așa ca întărire. Iacov, capitolul 5, cu versetul 10. Ia uzi ce spune aici. Frații mei, luați ca pildă de suferință și de răbdare pe prorocii care au vorbit în numele Domnului. Și sigur că Iacov face referire nu numai la Iov. Face la toți înaintașii lui, care toți au avut de suferit. Și toți au trecut prin încercări și prin chinuri și prin necazuri. Iată, noi zice că numim fericiți pe cei ce au răbdat. Ați auzit, zice, vorbindu-se despre răbdarea lui Iov. Și ați văzut ce sfârșit i-a dat Domnul. Și, când, și cum Domnul este plin de milă și de îndurare. Mai presus de toate, frații mei, să nu vă jurați nici pe cer și nici pe pământ, nici cu vreun alt fel de jurământ, ci da al vostru să fie da și nu să fie nu, ca să nu cădeți sub această judecată. Deci, cuvântul îi numește fericiți, drepți, sfinți pe cei care au răbdat încercarea. Și astăzi am putea să luăm ca exemplu pe acest om care în finalul problemei și necazului spune în felul următor, să luăm de la Dumnezeu numai binecuvântarea, numai binele, atunci când mă binecuvintează cu familie, cu copii, cu bunăstare, deci atunci nu mai am dat slavă și l-am binecuvântat. Nu, zice el. Și dacă răul pe care noi îl numim rău vine peste viața noastră, să-L binecuvântăm întotdeauna pe Dumnezeu. Că dacă El a făcut una, El poate să schimbe și pe asta la altă. Binecuvântat să fie numele Lui. Amin? Dacă El a îngăduit încercarea, bun, prin care nu vrea nimic altceva decât să mă tragă mai puțin spre realitate, să mă facă mai bun, să mă facă mai drept, să mă facă mai corect în toate aceste lucruri. Dorim ca bunul Dumnezeu în această dimineață să ne dea un duh de înțelepciune și de pricepere ca să înțelegem și noi că tot ceea ce primim, primim de la El. Și dacă El îngăduie ca să-L ia unele lucruri, să-L lăudăm și să-L binecuvântăm, că Domnul a dat și Domnul a luat și în toate acestea numele Lui să fie binecuvântat. Avem puterea să facem lucrurile astea? Fraților, Dumnezeu să ne întărească, că de multe ori ne clătinăm. De multe ori ne înclătinăm și ne întrebăm și facem tot felul de afirmații. Am vrea să privim la neprihănirea aceasta. Dacă eu v-a fost considerat omul perfect, omul drept, omul fără de păcat, omul care făcea binele, omul care cunoștea cuvântul, omul care iubea cartea legii, omul care iubea poruncele lui Dumnezeu, omul care îl iubea pe Dumnezeu, să-l privim la el, să privim la binecuvântările lui, să acceptăm că de fapt a fi pocăit nu înseamnă a nu fi încercat, nu înseamnă a nu trece prin probleme, nu înseamnă că toate lucrurile îți merg ok, nu înseamnă că nu trebuie să faci sacrificiu, nu înseamnă că nu trebuie să treci prin probleme, prin valuri, nu înseamnă lucrul ăsta. Înseamnă a le înfrunta, înseamnă a trece prin ele, prin toate acestea și a rămânea
cu coloană vertebrală, așa cum se spune, a rămâne un om drept, fără prihană și neprihănit în toate. Doamne, ajută-ne! Așa a spus Domnul Iisus. În lume veți avea probleme, în lume veți avea și necazuri, și greutăți, dar biruiți, îndrăzniți, că și eu am biruit. Îndrăzniți, veniți la mine, așa spune Domnul Iisus. De aceea, în această zi, aș vrea să înțelegeți că atunci când vii la pocăință, atunci când te apropii de Dumnezeu, Dumnezeu nu-ți garantează scutirea de necazuri. Nu-ți garantează că nu vei trece prin încercări, prin lipsuri, prin foamete. Nu, nu, nu. Și mai degrabă, și mai degrabă, ia uite ce spune cuvântul aici în Romani. Romani, capitolul 5. Ia uite ce spune aici cuvântul. Vorbim despre omul neprihănit. Deci, fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus. Amin? Deci, fiindcă suntem socotiți prin credință și Lui datorăm faptul că prin credință am intrat în această stare de har în care suntem și ne bucurăm în nădejdea slavei. Dar fiți atenți la versetul 3. Ba mai mult ne bucurăm chiar și în necazurile noastre, că știm că necazul aduce răbdare. Cum să te bucuri de multe ori în necaz? Dar toate acestea, nu zic că trebuie să sărim în sus de bucurie, dar Scriitorul ne avertizează că vor veni, să le acceptăm. Răbdarea însă aduce biruință în încercare, iar biruința aceasta aduce nădejde. Însă, după ce au trecut toate aceste lucruri, spune că nădejdea aceasta, zice, nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt, care ne-a fost dat. Căci pe când noi eram fără putere, Hristos, la vremea cuvenită, a murit pentru cei nelegiuiți. Pentru un om neprihănit, cu greu ar muri cineva, dar pentru binefăcătorul lui, poate că s-ar găsi cineva. Dar Dumnezeu își are dragostea față de noi, prin faptul că pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Deci cu atât mai mult când suntem socotiți astăzi, neprihăniți prin sângele Lui, vom fi mântuiți prin El de mânia Lui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Lui. Deci, încercări, greutăți, probleme vor veni, dar noi avem o nădejde mult mai mare. Adică nădejdea aceasta că noi am fost învățați că le vom depăși. Nădăjduim că vom trece prin aceste încercări și mai mult ca atât vom fi și biruitori. Amin. Mai mult ca atât vom și da slavă, vom și lăuda pe Dumnezeu și ne vom pune încredere mai mult în El. Mărește-ne credința, Doamne. Dă-ne putere și credință ca să rămânem statornici, să acceptăm încercările, să acceptăm ceea ce vine peste noi, peste viața noastră și în același timp să ne aducem aminte de Isaia 55. Veniți la ape. Toți cei însetați, Doamne, fă poporul acesta, fă lumea aceasta întreagă în care trăim, fă, Doamne, însetată după, și înfometată după cuvântul Tău, după adevărul Tău, că ni se întâmplă în jurul nostru necazuri și probleme și dureri și oamenii nu știu de ce. Oamenii nu știu că de fapt s-au îndepărtat mult prea departe de Dumnezeu. S-au dus mult prea departe de Dumnezeu, de adevărul lui Dumnezeu. Și vine o zi în care El va judeca lumea după dreptate. Însă, aș dori ca în această zi Dumnezeu să-și îmbrace pe toți cei chemați, toți cei care au fost chemați ca să aibă parte de mântuire, să-i îmbrace cu putere de sus, să rămână veghiatori, să rămână statornici, să rămână neprihăniți. Să ne dăm silința și noi astăzi, în vremurile în care trăim, ca neprihănirea noastră să o dublăm. Neprihănirea noastră care o avem, să o desăvârșim, dacă vreți, cuvântul potrivit. Prin faptele noastre, prin trăirea noastră, prin viața pe care o trăim pe pământul acesta. Împăcați-vă cu Dumnezeu, spune un cuvânt. Împăcați-vă cu Dumnezeu. Să ne împăcăm cu Dumnezeu astăzi,
cât în dreptul meu am această oportunitate. Că poate că ziua de mâine nu va fi a mea și poate nu va fi a ta. Și clipa cercetării mele a trecut. În schimb, astăzi Dumnezeu vrea, prin cuvântul pe care noi l-am auzit în această zi, vrea ca să ne întoarcem la El, la Cel care iese desăvârșit, care nu minte. Să luăm exemplu de la Iov, să luăm exemplu de la Mântuitorul nostru, să luăm exemplu de la înaintașii noștri, de la Iosif, dacă vreți. Un om, un tânăr curat, un tânăr perfect, un tânăr corect, dar nu era scutit de suferință, nu era scutit de necaz. Deci, iubiți credincioși, Dumnezeu nu ne-a scutit de încercări și de probleme, însă ne-a dat puterea prin Duhul Sfânt să trecem prin ele, să le depășim și să rămânem biruitori. Amin. Dumnezeu să ne binecuvinteze în totul și în toate. Amin.